Fotbal americano. Se trage? Da! Despre ce trebuia să vorbim? Despre școală! Că gata, am vorbit 4 ani despre școală. Despre 12 ce? Hai, zi ceva! 12 ce? 12 ce? Hai, încet! Hai! Clădite, campus, camuflare, capacitate, cromatic, grei, căței, pac, cancel, caraniu, colinde, curbă, creață, flori, Covor, crean, cățel, cromozom, caracatiță, limară. clădite, campus, camuflare, capacitate, cromatic, Încerc ce vine de la... Creier. Cea mai importantă parte a sistemului nervos central. Bine, sintesență. Full time when I get the knowings. Me set the pace and I me run things. Now got some love for some little bling blings. Don't spurs and diamonds. Bă, dar nu pe ala. Nu, ce vine de la care? Fiindcă suntem o care în gura liceului. de la clasări, da? Ok. Have you heard the news flash? Ce vine de la cheromegalie? Nu, ce? Bă, vine de la chef de chef! Nu țin cont de ei. Închid paharul cu prietenii mei, cu dușmanii mei și beau pentru ei. E chef de chef și toți banii mei îi dau pe femei, nu țin cont de ei. Închid paharul cu prietenii mei, cu dușmanii mei. Nu, de la culoare! Ba nu, bă, de la copiat. When I'm walking, I stop and stop, and I'm so strung out. Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing. Ring, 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 banana phone. Ding dong, ding dong, ding dong, ding. Banana phone. Am să bătaie. Nu te gane alesul. Eu să bată totul, nu te ca făcut din aici. Uite aici. Bate-ne alesul. Da, măi, păi ce? Vine de la cărți, normal. Mai ales la noi în clase. Deci mai mult de cărți. Nu jucăm poker pe bani. Dar arată să ia banii. Nu jucăm. Banii câștigați. Stau la Ken. De asta mă ajungi mereu la cataramă. Bă, dar mai zi ceva. Ce vine de la Chuck Norris și Ciobanul. Amândoi în numărat până la infinit. Ce mai vine de la copilărie? Da, mă, zic așa. Da, știm să fim și serios. Avem cravate.
Ce vine și de la curățenie. Dragă domnule director, noi ne vrem telefoanele la voi, așa că o să măturăm în curtea școlii. Mulțumim, mulțumim. Ce faceți? Ce să mături, băieți? Hai, mai ai ceva de zis de 12C? Ce? Nu. Cam asta a fost. Atât? Da. Hai, gata? 12C! You spin my head right round when you go down, down. Walk out the house with my swagger, hop in there with Joe, I got places to go. People to see, time is precious, I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on, unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot cause we ballin' this platinum Patron every hour. Look mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power. Beautiful to be, it's going down. From the top of the pole, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be, it's going down. Hey, Charlie must know I'm the man. My money lover like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin's, a couple of grands. I got rubber bands. My paper planes making a dance. Get dirty all night, that's part of my. We building castles that's made out of. She's amazing, on fire blazing, hotter than Cajun. Girl, won't you move a little closer? Time to get paid, it's maximum wage. That body belong on a poster. I'm in the days, that bottom is waving at me like, damn it, I know you. You wanna show like a girl.